Au mai rămas mai puțin de 2 săptămâni până la alegerile parlamentare din 24 februarie, după finalizarea acceptării cererilor pentru înregistrarea concurenților electorali în calitate de candidați pe circumscripția uninominală numărul 7 Soroca, Consiliul Electoral de Circumscripție a adoptat mai multe hotărâri importante. Au fost câteva hotărâri importante adoptate de Consiliul Electoral de Circumscripție. În primul rând au fost aprobate componențele tuturor 52 de birouri electorale. Considerăm că este o hotărâre foarte și foarte importantă. Țin să menționez că numărul total a membrilor este de 494 de persoane, din care bărbați numai 85. În rest sunt femei. Așa că, practic, procesul votării, în ziua de votări în raionul Soroca va fi dirijat, dirigit, asigurat de către doamne. În acest răstimp au mai fost câteva hotărâri importante, foarte importante din punct de vedere asigurării legalității alegerilor. În primul rând a fost aprobat textul buletinului de vot pe circumscripția uninominală Soroca, coordonat cu toți concurenții electorali, așa că avem certitudinea că probleme la acest capitol nu vom avea, și Consiliul Electoral de Circumscripții a recepționat și transmis autorităților locale, care au transmis autorităților, birourilor electorale, listele electorale. Să menționez pe raionul Soroca, în total, avem înregistrați în Cluj, în listele electorale, 65.254 de alegători. Acum ne aflăm la etapa când fiecare alegător poate să-și exercite dreptul de a verifica dacă este inclus și datele despre el sunt corecte incluse în listele electorale, cât și este oferit deja dreptul și toate birourile electorale dețin documentația necesară pentru a elibera certificate de drept de vot pentru alegătorii care în ziua votării nu se vor afla la reședința sau domiciliul lor, adică pe teritoriul secției de votare, unde au dreptul să-și exercite acest drept. La ziua de azi, deja sunt mai multe adresări la birou din partea alegătorilor pentru a primi certificatele de drept de vot. În aceeași zi, cu alegerile parlamentare, va avea loc și un referendum republican consultativ referitor la micșorarea numărului deputaților în Parlament și caracterul mandatului acestora. Astfel, alegătorii vor primi în secția de votare 4 buletine de vot.